Pace. În carantină noi citim Biblia. Am început cu Noul Testament, cartea Matei și versetul din prima zi a fost Matei 1:23. Iată, fecioara va fi însărcinată, va naște un fiu și vor pune numele Emanuel, care tălmăcit înseamnă Dumnezeu este cu noi. M-am gândit că nu este Crăciun, este carantină. Dar când am stat, m-am uitat la cuvintele acestea, am înțeles că Emanuel, tălmăcit înseamnă Dumnezeu este cu noi. Și am fost încurajat prin aceste cuvinte, fiindcă chiar în aceste zile de panică, Dumnezeu este cu noi. Și fiecare dintre noi putem avea pace prin Emanuel, prin acest Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Putem avea pace cu Dumnezeu, chiar în aceste zile de carantină și în aceste zile când toată lumea este în panică. Da, Domnul Iisus mi-a lăsat o încurajare ucenicilor săi înainte să plece la cer, să se înalțe la cer. Avem scris în Matei 28 cu versetul 20. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Vreau să fiu încurajat de această promisiune că El a lăsat chiar ultimele cuvinte înainte să plece la cer, că El va fi cu tine în toate zilele, nu doar în acele bune, ci în toate zilele până la sfârșit. Dacă mai ești pe pământ, poți avea nădejde în Iisus Hristos, că El este cu tine.